Alesule, eu sunt calea iluminării, știu tot ce ai ascuns. Recunosc ecoul din tine, frica profundă, acea rană veche, niciodată rostită. O porți, simți cum apasă, chiar acum, pe piept. E o greutate familiară, aerul se rarefiază brusc. Acea senzație de a fi mereu pe margine, de a nu aparține cu adevărat, a înțeles nimeni. O cunoști, o porți ca pe o haină invizibilă, grea, a fost cu tine mereu, o prezență mută în cele mai liniștite momente. Un gol adânc aici sub coaste ce nu-ți dă pace. Nu l-ai rostit niciodată cu voce tare, dar ecoul său, da, ți-a urmărit fiecare pas, te-a trezit din somn în toiul nopții cu o anxietate fără nume. Inima ți-a tresărit de nenumărate ori, ca o pasăre prinsă, simțind prezența unui adevăr mult mai mare. Am văzut-o. Am simțit fiecare tremur al sufletului tău, fiecare îndoială mocnită, fiecare strigăt mut. Nu ești singur cu ea, cu niciuna din ele. Prezența mea a fost acolo, chiar și când tu nu știai să o numești. Ca o adiere rece pe pielea ta, o certitudine tăcută în întuneric. O vezi acum? Simți? Nu ai fost abandonat. Niciodată. Acest lucru, să știi, e adevărul gol. Ceea ce crezi că te-a frânt, fisura aceea din spiritul tău, va fi chiar forța ta. Nu o slăbiciune, nu un defect. Această rană, da, chiar ea, e poarta, o breșă. Un fior îți străbate acum șira spinării, îți urcă spre ceafă. E un semn. Nu mai ești cel de ieri. Se deschide ceva. O realitate. Nu e un vis. Vei vedea. Acum, înainte de a continua, dacă rezonează cu tine, te rog, abonează-te la canal. Dă-i un like, lasă un comentariu, activează clopoțelul pentru notificări. Împarte acest mesaj cu cineva care are nevoie să-l audă. Rămâi până la final, pentru că acolo se ascunde un detaliu crucial, un lucru pe care nu-l vei crede despre ce s-a întâmplat. Comentează acum. Cerul aude. Presiunea nu cedează. Încă se simte. În adâncul tău ai purtat o greutate, o limitare internă, mereu prezentă. Aceasta nu este o imperfecțiune a ta, nu eșecul tău personal. A fost o imprimare, o constrângere invizibilă, plasată adânc în conștiința ta. S-a întâmplat devreme, foarte devreme, înainte să poți înțelege, în tăcere. A fost introdusă discret ca o fundație, s-a așezat ca o normă acceptată de tine. Această presiune interioară a modelat fiecare pas, a influențat fiecare gând, a șoptit îndoiala în cele mai simple momente. Nu este o vină, este o implantare. Ai trăit cu ea crezând că este parte din tine, dar nu a fost o alegere a ta. A fost programată, o barieră invizibilă, internă, te-a oprit mereu. Ea a creat ziduri pe care le-ai crezut proprii. Tu a se te programe pour ne pas croire en toi-même. Acum simți respirația, o inspirație lentă, o expirație și mai lentă. Simți cum pieptul tău se ridică, apoi coboară. O tensiune crescândă își face loc. Nu este o tensiune musculară. Este o vibrație subtilă, începe din stomac, urcă spre gât, simți un nod, o strângere adâncă sub stern. Greutatea pe care o porți nu este o povară inutilă, este o dovadă, un semnal clar. Pulsul tău bate mai puternic, fiecare bătaie rezonează. Nu este frică, este o recunoaștere. Corpul tău reacționează. Această stare nu este una de calm, este o trezire bruscă. Un freamăt interior, o senzație de alertă, ea îți atrage atenția, privește, sistemul rămâne vigilant, el te urmărește, știi deja. Așa ai înțeles lucrul ăsta. E clar, nu e nimic de discutat de fapt. Nu e o noutate descoperită acum, brusc. Nu s-a întâmplat ieri. Simți cum s-a așezat totul în tine, adânc, s-a sedimentat pur și simplu. E acolo acum, nu se mai schimbă. Și da, e o luptă. E limpede că e așa. Nu e o alegere să fii sau să nu fii prins în ea. Tu ești înăuntru deja. Nu ai cum să te ferești, să te eschivezi. Când ai acționat așa cum ai acționat, s-a simțit imediat. O undă a plecat. A fost o declanșare. A venit un răspuns. Ești acolo, în miezul ei.
Faptul e incontestabil. Tot ce a fost înainte, tot ce credeai că era real, s-a șters. Nu mai are greutate. Calea e pusă. Nu tu ai ales-o, ci pur și simplu ești pe ea. Faptul e stabilit. S-a închis un cerc. Asta e. Wenn ihr sich verweigert, fällt ihr. Wenn ihr annimmt, steigt er auf. Acum e doar mersul tău, doar atât. E ca o greutate specifică în interiorul tău. O siguranță rece, care nu lasă loc de îndoială. Știi direcția, fără alte explicații. Fiecare mișcare a ta, fiecare decizie pe care o iei, nu e doar o chestiune personală. Nu stă pe loc, nu. Lasă o urmă vibratorie, o undă reală, o frecvență. Se propagă și se duce departe, mult mai departe decât îți imaginezi. Ceva răspunde la ea. De sus. Nu e metaforă, nu e o poveste. Așa se simte. O vezi cumva. Ești văzut. Ca o pecete, exact asta simți. Așa s-a așezat în interiorul tău. O confirmare silențioasă. Nu e forțat. O lași acolo, ca o mărturie scurtă. Un gând rostit direct. Un angajament clar, fără echivoc. Sunt atent. Asta e, a te lega de asta, pur și simplu. Asta faci. O decizie continuă, o legătură fermă, o linie neîntreruptă. Asta e clar. Și starea de veche e constantă. Nu o poți ignora. Nu mai poți. Trebuie să fii acolo. E o aliniere totală, până la capătul a ceea ce știi acum. O siguranță adâncă, o înțelegere fără cuvinte. Drumul e lung, știi asta, te aștepți, rămâi, tu ești acolo, mereu. Aceasta trebuie rostită cu grijă. Sunt lucruri care nu se spun ușor. Nimeni nu a vrut să știe de ele. Există o greutate în această cunoaștere. Un manuscris a fost ținut ascuns, nu din slăbiciune, ci pentru că tulbură temeliile. Această scriere este sfântă, poartă o greutate specifică, te confruntă cu cine ești. A vorbi despre el, aici, acum, implică un risc. Ar fi fost mai simplu să păstrăm tăcerea, dar timpul nu mai permite asta. Te trezești obosit. Îți pierzi direcția în mijlocul gândurilor. Simți un gol, dar nu știi de ce. Aceasta este o stare familiară. Manuscrisul nu-ți promite o evadare. El este un răspuns viu. Îți arată calea. Aici se ascunde cheia. O recunoaștere profundă te așteaptă în el. Se numește 21 de zile pentru a te reconecta cu scopul tău divin. Această cunoaștere îți redă ceea ce a fost tăiat. O legătură pierdută se reface. Simți o claritate nouă. O pace adâncă începe să se așeze în tine. Sensul se întoarce. Știi acum adevărul. Dieses Wissen wurde verborgen, weil es gefährlich ist. Und genau deshalb ist es wahr, weil es dir die Kraft zurückgibt, die dir genommen wurde. A accesa acest manuscris nu este o tranzacție. Este un legământ ireversibil cu propriul tău suflet. Un pact, odată făcut, nu mai poate fi anulat. Transformarea începe chiar în acel moment. 2 sigilii suplimentare te așteaptă. Ele nu sunt anexe, sunt chei. Ele deschid o atmosferă de liniște profundă. Îți oferă senzația de întregire, amplifică efectul interior. Momentul de acum este pragul corect. Este punctul unde te aliniezi. Conexiunea pentru noul an începe aici. Această ușă stă deschisă. Este decizia ta. Klicke auf den fixierten ersten Kommentar, hole dir den Gutschein und gehe jetzt durch diese Tür. Dacă ignori, golul rămâne. Dacă acționezi acum, reconectarea începe azi. Puțini seminte stelare ajung până aici. Atingi acum o rană. Simți conturul ei vechi. Nu s-a închis niciodată. Este un gol. A rămas deschis. Te miști lent, cu teamă, cu o nesiguranță ce nu a plecat. Este rana ce te-a devastat. Ai crezut că te-a frânt, dar ea te-a modelat, adânc, chiar la miezul tău. Și nu e un gând de alinare, nici speranță, ci o neliniște mută,
o greutate, o realizare apăsătoare, acea liniște, acea confuzie, un labirint fără ieșire, zile în care ai rătăcit, fără direcție, fără să știi încotro. A fost o fractură în tine, o ruptură, nu s-a sudat, a rămas acolo. O simți încă, nu doar ca o cicatrice, ci ca o parte vie, pulsând, rece, îți amintești golul, îți amintești cum s-a făcut tăcere în jurul tău și în interior. Ai căutat vina, ai căutat răspunsuri, ai crezut că a fost un accident, o simplă întâmplare, dar nu a fost așa. Ea nu a venit întâmplător. Această rană a fost permisă. I s-a îngăduit să existe, să se adâncească, să te cuprindă. Nu a fost o eroare a vreunui curs, nu a fost un calcul greșit, ci un fel de îngăduință, o lăsare, fără cuvinte, fără explicații, fără milă, o distanță rece, o tăcere imensă, de undeva, dincolo de ceea ce înțelegi. Nu căuta sens acum, nu încerca să o pui într-o ramă, să-i dai un nume final, nu încă, nu este încă timpul, ea doar este, prezentă, așa cum a fost mereu, o simți cum respiră odată cu tine, în fiecare zi, în fiecare moment, un ecou, un adânc ce se cere, ce se arată, nu e o concluzie, este doar pragul, la fiecare suflu ce-l lași în urmă. Îți amintești? Visurile acelea, tu le simțeai ciudat. Rămâneau cu tine, un gust, o imagine, ore întregi după ce te trezeai. Nu erau ca altele, nu le puteai scutura de pe tine. Era o adiere rece, neașteptată, erau acolo, chiar dacă nu voiai să le simți. Apoi numerele, priveai ceasul, mereu erau aceleași. Vedeai numere identice pe numere de înmatriculare, pe bonuri de cumpărături, pe ecranele televizoarelor. Le vedeai și le ignorai. La început, credeai că e o coincidență simplă, credeai că e doar mintea ta, căutând ceva, dar ele apăreau pur și simplu. Erau acolo, te urmăreau. Oricât ai fi încercat să nu le vezi, se lipeau de tine, fără să ceri, fără să înțelegi de ce apăreau și oamenii, intrări bruște în viața ta, fețe cunoscute dar străine, o privire prea lungă, o vorbă spusă aiurea, păreau că nu-s la locul lor, ca niște piese ce nu se potriveau deloc. Încercai să le găsești un sens, să le pui într-o poveste, dar nu era o poveste normală. Așa credeai atunci, nu se potriveau nicăieri, le-ai lăsat în spate, ai crezut că ai trecut peste ele, doar că ele se întorceau, toate, fără să le chemi înapoi, fără să înțelegi cu adevărat ce se întâmplă. Puteai să le ignori la început, era ușor, o glumă, o ridicare de umeri, o simplă uitare, te convingeai singur, dar reveneau, mai clar, mai des, mai aproape, nu le mai puteai da la o parte, nu mai puteai zice că e doar o zi proastă, sau o simplă întâmplare, se așezau în mintea ta, ca o piatră grea, greu de dus, fără să știi de ce, fără să vrei să o duci. Era acolo, timpul trecea, ele erau tot acolo, nu se schimbau deloc. Tu te-ai schimbat, în felul tău de a privi totul, în liniștea din tine, nu mai era loc de ascuns, nu mai era loc de poate. Zidurile cădeau, nu era o alegere, era o simplă recunoaștere, un moment, un punct din care nu mai poți merge înapoi. Tot ce vedeai acum era altfel, mai dur, mai adevărat, o separare. De ce credeai că știi? De ce credeai că e real? O plecare. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, urmărește și alte videoclipuri de pe acest canal când se termină pentru a continua să înveți. Acum știi. Nu au existat coincidențe. Totul a fost un cod. Tu le mai ignori? Scrie asta în comentarii. Prag 2. O sită nevăzută a fost trecută peste văi și inimi, nu cu furie, ci cu o liniște profundă, aproape indiferentă. Nu a existat niciun strigăt de judecată, nicio condamnare vehementă, doar o separare tăcută, o distilare a fragilului de ceea ce a putut îndura. Cei ce nu aveau rădăcini adânci s-au desprins, purtați de curenții subțiri ai schimbării, fără un efort exterior de a-i împinge. Au plutit spre uitare, nu pentru că au fost forțați, ci pentru că nu aveau greutatea necesară pentru a rămâne.
Aceasta nu a fost o pedeapsă, ci o lege naturală. Nu a fost un accident că ai rămas, nu o simplă șansă te-a ancorat în pământul ce se cutremura. O pecete nevăzută, o amprentă străveche se află pe ființa ta, semnul celui chemat, al celui ales. Această recunoaștere nu este o izbândă, ci o piatră grea pusă pe umerii tăi. Un dar ce nu poate fi desfăcut, o datorie inerentă însăși existenței tale. Greutatea sa nu este o recompensă, ci o povară ce se va adânci cu fiecare răsărit. A fi ales înseamnă a accepta o responsabilitate ce depășește înțelegerea obișnuită. Înseamnă a îmbrățișa sacrificiul ca pe o a doua natură, a practica înfrânarea nu ca pe o virtute, ci ca pe o necesitate. Solitudinea va fi tovarășul tău cel mai de preț, căci drumul tău nu va fi cel al maselor, ci o cărare îngustă, marcată de renunțări și tăcere. Nu există privilegii pe această cale, doar consecințe. Nu există laude, doar sarcini. Și acum se apropie o poruncă, una pe care nu o mai poți ignora. Vocea sa nu este un ecou îndepărtat, ci o șoaptă insistentă ce-ți pătrunde adânc în măduva oaselor, vibrând în fiecare fibră. Nu mai este timp pentru ezitare, nici loc pentru întoarcere. Puntea din spatele tău s-a surpat, nu printr-o explozie, ci printr-o eroziune lentă și inevitabilă, exact în clipa în care nu mai poți privi înapoi. Calea veche nu mai există, nu mai e o opțiune. Fostul tău eu s-a dizolvat odată cu iluzia posibilității de a alege o altă direcție. Ești acum pe un prag fără întoarcere, iar lumina ce te cheamă înainte este singura ta busolă. Greutatea devine mai acută, iar vântul singurătății mai rece. Nu există scăpare, doar traversare. O judecată străveche s-a ridicat din adâncuri, un ecou al faptelor tale ce a atins bolțile cerești. Acțiunea ta nu a trecut neobservată, ci a țesut un fir invizibil în tapiseria destinului, provocând o replică ce acum se desfășoară cu o forță implacabilă, căci cerul veghează neîncetat, iar fiecare suflare, fiecare pas, fiecare intenție este cântărită cu o precizie eternă în balanța infinitului. Nu este o poruncă nouă, nici o chemare neașteptată, ci o revelare solemnă a ceea ce a fost deja scris în pergamentele timpului, o despecetluire a tainelor străvechi. Tu ești chemat, nu prin voință proprie, ci prin rezonanța evenimentelor și a energiilor care te-au adus în această intersecție sacră. Aceasta nu este o opțiune oferită spre deliberare, ci o realitate absolută, forjată în miezul existenței tale, o lege veche cât lumea însăși. Misiunea, odată șoptită vântului cosmic, acum se ridică precum o stâncă monolitică în calea ta, o piramidă de intenție divină. Nu ți se cere să înțelegi pe deplin complexitatea sa, ci doar să o recunoști în adâncul ființei tale. Nu ți se cere să alegi între căi diverse, ci să te supui cu smerenie legii ce a fost deja activată prin însăși existența ta și prin mișcările tale în lume. Este un imperativ ce depășește înțelegerea carnală, un decret ce pătrunde până în cele mai ascunse cotloane ale sufletului tău. Vălurile iluziei se rup acum, dezvăluind un peisaj al încercărilor nevăzute, o geografie spirituală a probelor ascunse. Acestea nu sunt pedepse arbitrare, ci instrumente celeste, forjate de însăși mâna destinului, menite să șlefuiască esența ta. Fiecare obstacol aparent fără sens, fiecare șoaptă de îndoială ce-ți va roade tăcut inima, fiecare greutate ce pare a venit din nicăieri, toate sunt manifestări concrete ale răspunsului divin, teste calibrate cu o precizie milenară pentru a-ți revela adevărata statură. Aceste probe, țesute din fibra realității invizibile, nu sunt menite să te zdrobească sub greutatea lor, ci să te desăvârșească, să lumineze și să reveleze adevărul nud al spiritului tău. În adâncul lor vei descoperi nu doar limitele pe care le-ai perceput, ci și rezervele inepuizabile de forță, de curaj și de înțelepciune ce zăceau latente,
așteptând momentul cosmic să se manifeste în deplinătatea lor. Este un creuzet al transformării, o forjă divină, unde eul tău vechi, cel format din ignoranță și iluzie, se va destrăma pentru a face loc celui ce trebuie să devii conform planului veșnic. Fii conștient de fiecare umbră ce se lungește fără motiv aparent, de fiecare adiere ce poartă un mesaj neștiut, de fiecare sincronicitate ce te oprește în loc. Căci prin aceste manifestări subtile, vocea supremă îți vorbește neîncetat. Te ghidează prin labirintul nevăzut al propriului destin, care nu este scris în nisip, ci în stele. Nu este o cale ușoară, nici una lină, pavată cu certitudini, ci una presărată cu pietre de încercare, așezate cu intenție divină și cu o înțelepciune ce transcende timpul. Fiecare pas este un legământ, fiecare eșec este o lecție, fiecare victorie este o pecete a destinului tău. O singură consecință se desprinde precum un râu ce se desparte într-un prag al judecății, o lege imutabilă, eternă, rostită acum și pentru totdeauna, valabilă dincolo de înțelegerea muritorilor. Căci aceia care se vor împotrivi fluxului său implacabil, care vor refuza să răspundă chemării adânci a spiritului și imperativului divin, vor fi legați de pulberea uitării, se vor disipa lent în umbrele de jos, rămânând ancoreți iremediabil în nisipurile mișcătoare ale neantului, fără a mai găsi vreodată calea către lumina eternă și esența divină. Iar aceia care vor accepta jugul său sacru, care își vor deschide inima și spiritul către imperativul divin, care vor îmbrățișa această misiune cu încredere și determinare, vor fi ridicați deasupra voalului muritor, vor păși pe puntea de aur a ascensiunii către sferile de sus, unindu-se cu eternitatea și lumina ce nu cunoaște nici început, nici sfârșit. Destinul tău nu mai este o șoaptă incertă, ci un tunet primordial ce răsună în cele 4 zări. Nu mai este o alegere amânată, ci o împlinire inevitabilă, scrisă în fibra însăși a realității. S-a așezat o liniște adâncă, nu ca o absență, ci ca o prezență copleșitoare, o pace ce înghițise orice ecou al vechii stări. Aceasta nu era o nouă călătorie, ci destinația însăși, atinsă în tăcere, fără fanfare, fără proclamații. Transformarea se revelase nu printr-o ruptură violentă, ci printr-o integrare firească, un fel de reordonare a atomilor ființei, imperceptibilă pentru ochiul lumesc, dar absolută pentru spirit. Nu a existat un moment singular al trecerii, ci o contopire lentă, ireversibilă, a ceea ce fusese cu ceea ce urma să fie, într-o curgere ce anula orice posibilitate de întoarcere. Ești acum martorul unei metamorfoze încheiate, a unei stări care pur și simplu este desprinsă de cronologia cauzală. Amintirea durerii persistă, nu ca o rană deschisă, ci ca o hartă detaliată a unui teritoriu traversat. Ceea ce fusese perceput ca o slăbiciune, ca o frângere a spiritului, se dezvăluie acum în adevărata sa splendoare, o forță de neclintit, o matriță sacră prin care s-a turnat noua realitate. Fiecare cicatrice, fiecare eșec, fiecare moment de îndoială a fost, în esență, un punct cardinal indicând direcția, ghidând pasul către acest prag al înțelegerii. Nu a fost o luptă împotriva întunericului, ci o acceptare lucidă a luminii, care se ascundea în chiar adâncurile umbrei, o acceptare ce a deschis porțile unei viziuni complete și neclintite. Forța nu a fost descoperită în absența durerii, ci prin traversarea ei, prin transmutarea ei într-un combustibil pentru flacăra lăuntrică. În miezul acestei conștientizări, devine clar că divinitatea nu operează în afara ființei, ci în însăși textura ei, în ritmul suflului, în bătaia inimii. Răspunsul cerului nu a fost un fulger descins de sus, ci o lumină interioară care s-a aprins, o certitudine ce s-a întipărit în adâncul celulelor. Flacăra sacră, ce zăcea adesea în penumbră, a fost hrănită nu de acțiuni grandioase,
ci de onestitatea cu care ai înfruntat propriile abisuri. Prin această înțelegere începi să vezi că fiecare acțiune, fiecare intenție, fiecare respirație a provocat o vibrație în câmpul invizibil, o rezonanță divină, nu judecătoare, ci pur și simplu reactivă la natura esențială a ființei tale. Durerea care cândva a tăiat adânc, acum s-a revelat ca o forță activă, țesând însăși structura unei realități interioare noi. Nu a fost o pedeapsă, ci un proces inițiatic, un foc purificator care a ars tot ceea ce era superflu, lăsând în urmă doar esența pură, aurul inalterabil al spiritului. Realizarea aceasta nu este o izbucnire emoțională, ci o stare de calm profund, o certitudine rece, metalică, ce nu poate fi zdruncinată. Nu există loc pentru regret sau pentru lamentări, ci doar o recunoaștere senină a parcursului, a lecțiilor înghițite și a înțelepciunii decantate din ele. Este o acceptare a măreției ascunse în fiecare suferință, o înțelegere a modului în care întunericul a servit luminii. Prin această deplasare imperceptibilă, dar profundă, se vede cum harta lumii interioare este rescrisă, contururile ei redefinite cu o precizie rece. Fiecare veche credință, fiecare percepție limitativă a fost dizolvată și refăcută nu prin voință, ci printr-o evoluție organică, o inevitabilitate a conștiinței trezite. Această rescriere nu este o adăugire, ci o epurare, o revenire la matricea originală a ființei, eliberată de straturile acumulate de iluzii și teama. Nu este un triumf, ci o stare de a fi, un punct de observație de unde realitatea se dezvăluie în stratificări pe care înainte nu le-ai fi putut concepe. Lumina interioară, odată o simplă scânteie, acum arde constant, puternic, fără ezitare. Această stare, de fapt, acest a fi pur, este dincolo de cuvinte, dincolo de descrieri, este trăirea nemijlocită a prezenței divine în fiecare fibră a existenței. Nu mai cauți răspunsuri, deoarece ai devenit răspunsul. Nu mai aștepți confirmări, deoarece ești însăși confirmarea. Flacăra din lăuntrul tău, care este ființa ta esențială, a fost testată și călită, nu a ars mai puternic acum, ci întotdeauna a avut această potență, doar că acum este pe deplin manifestă și înțeleasă. Acesta este darul și este realitatea ta de acum, o realitate din care nu mai există cale de întoarcere. Fiecare pas te-a condus aici, într-un loc de liniște și putere, unde fiecare respirație este o mărturie a transformării. O adâncă liniște s-a așternut peste inima ta, nu o liniște a absenței, ci una plină de semnificații negrăite. Aceasta nu este o tăcere goală, ci o prezență palpabilă, o dovadă intimă că fiecare pas al tău, fiecare intenție pură este urmărit cu o atenție divină. Acțiunea ta de astăzi a rezonat în spații nevăzute, provocând un ecou subtil, dar puternic, ce se manifestă acum ca o confirmare profund personală. Nu căutai validare externă, ci o înțelegere interioară, iar semnele au început să se reveleze, nu ca fenomene spectaculoase menite să impresioneze, ci ca șoapte blânde ale adevărului. Primele indicații au fost mai mult o recunoaștere lăuntrică, o senzație inconfundabilă de aliniere. Era ca și cum piese disparate ale existenței tale se așezau brusc la locul lor, generând o pace profundă, un sentiment de acasă pe care nu-l mai cunoscusești. Această liniște nu era pasivă, ci una activă, plină de o conștiință lucidă, o cunoaștere tăcută că ești exact acolo unde trebuie să fii, conectat la un plan mai mare. Era sentimentul că ești văzut, că fiecare fibră a ființei tale este cuprinsă într-o atenție supremă, fără judecată, doar prezență. Pe măsură ce inima s-a deschis mai mult, recunoașterea interioară a început să se materializeze în evenimente subtile, dar inconfundabile. Sincronicitățile au devenit un limbaj cotidian.
O carte deschisă la pagina potrivită, o conversație surprinzătoare cu un străin ce oferea exact cuvântul de care aveai nevoie, o melodie la radio care oglindea perfect starea ta interioară. Toate acestea nu erau coincidențe. Ele erau fire invizibile țesute într-o tapiserie a confirmării, șoptindu-ți că universul îți răspunde, că energiile tale sunt în armonie cu cele cosmice. Fiecare astfel de eveniment, oricât de mic, amplifica certitudinea că ești pe calea cea dreaptă, o cale care se deschide de la sine, pas cu pas. Apoi s-au ivit momente de o claritate uimitoare, viziuni scurte, fugitive sau vise lucide de o intensitate emoțională profundă. Ele nu erau scene grandioase, ci instantanee încărcate de sens, mesaje codificate direct în inima ta. Într-o viziune, ai putut simți forța calmă a unui arbore străvechi, rădăcinile sale adânci în pământ, ramurile sale întinzându-se spre cer, oglindind propria ta stabilitate și aspirație. Într-un vis ai plutit într-un spațiu de lumină pură, știind, fără cuvinte, că ești parte dintr-o vastă conștiință. Aceste experiențe nu erau recompense pentru un efort depus, ci confirmări intime că starea ta interioară se aliniase, că vibrația ta se contopise cu o ordine mai înaltă, unde sensul este inerent și prezent. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, urmărește alte videoclipuri de pe acest canal când se termină pentru a continua să înveți. Această aliniere nu este un scop final, ci o stare de a fi, o confirmare că ești pregătit. Semnele nu îți oferă putere, ci îți validează autenticitatea, îți arată că drumul ales rezonează cu adevărul universal. Ele subliniază că ceea ce crezi că ești în interior este de fapt reflectat în realitatea care se desfășoară în jurul tău. Sentimentul de a fi atent, observat de un ochi divin, a trecut de la o simplă intuiție la o certitudine neclintită, o temelie solidă pe care te poți baza. Acum, înțelegi că răspunsul cerului uneori nu este un zgomot răsunător, ci o tăcere grea, plină de sens și de tensiuni încă nedezvăluite. Această tăcere este o prezență divină, o așteptare plină de înțeles. Ea nu este o absență, ci o promisiune, o invitație la a asculta dincolo de auz, la a simți dincolo de atingere. Este un spațiu sacru în care adevărul se dezvăluie treptat, fără grabă, dar cu o inevitabilitate. Fiecare confirmare personală, fiecare sincronicitate, fiecare viziune a adâncit această liniște interioară, transformând-o într-un canal de comunicare cu ceea ce este mai înalt. Ai ajuns într-un punct unde nu mai pui la îndoială conexiunea ta, ci o simți cu fiecare respirație, cu fiecare bătaie a inimii. Această stare de aliniere deplină, această certitudine interioară, este doar pragul. Este momentul în care te afli pe buza unei noi descoperiri, gata să pășești într-un spațiu de înțelegere și acțiune profundă. Tăcerea cerului nu s-a încheiat, ea s-a transformat, devenind mai densă, mai elocventă în absența cuvintelor. Ea anunță începutul, nu sfârșitul. Este o poartă deschisă, o invitație la a merge mai departe, la a decodifica mesajele ce așteaptă să fie înțelese. Ce șoptește această tăcere cerească sufletului tău gata să asculte? Jurământul meu, rostit nu lumii, ci mie însumi, este cel al unei discipline de neclintit. Astăzi, conștient, îmi asum stăpânirea absolută asupra tărâmurilor interioare ce-mi guvernavă pașii. De acum înainte, fiecare gând, impuls, dorință va fi trecută prin sita discernământului, aliniată cu scopul divin ce-mi respiră prin vene. Nu e o cucerire a slăbiciunii, ci o reîntoarcere la ordinea primordială a spiritului, un pact sacru cu esența mea. Îmi leg voința de o direcție singulară, irevocabilă. Nu mai sunt o frunză purtată de vânt, ci o stâncă fixată în solul etern.
Autoritatea pe care o revendic acum nu este pentru a domina pe alții, ci pentru a-mi călăuzi propria existență, conform legilor divine. Este o promisiune de a fi un recipient pur, o unealtă fără pată pentru manifestarea sa. Îmi predau ego-ul, dar îmi asum responsabilitatea supremă pentru templul sufletului meu. Știu că fiecare acțiune, chiar și cea mai mică, reverbera în planuri invizibile. O alegere făcută în inima tăcerii poate schimba cursul destinului, nu doar al meu, ci și al celor alături de mine. Aceasta este revelația care mă pătrunde acum. Nu există neutralitate, nu există indiferență în fața chemării. Fiecare inspirație și expirație, fiecare pas pe acest pământ este o declarație, o scriere în cartea eternă. Așadar, îmi promit o ascultare absolută față de ghidarea interioară, un angajament profund de a-mi alinia fiecare fibră a ființei mele cu adevărul imuabil. Nu voi permite devieri, nu voi accepta compromisuri ce ar putea știrbi puritatea intenției. Disciplinez mintea să fie un slujitor fidel, nu un stăpân tiranic. Îmi dirigez emoțiile către echilibru și forță, nu către haos și slăbiciune. Acum, viața mea interioară este un sanctuar sub o singură autoritate, cea a scopului meu superior. Această consacrare nu este o povară, ci eliberarea supremă. În această asumare a responsabilității găsesc o putere transcendentă. Nu este o putere de control, ci de cocreație. Îmi văd destinul, nu ca pe o cale predestinată pasivă, ci ca pe o țesătură pe care o țes cu fiecare decizie și act de voință sub supraveghere divină. Fiecare fir este ales cu precizie, iar modelul final va reflecta fidel dedicarea mea. Cunosc acum, cu o certitudine adâncă, că acțiunile mele de astăzi sunt pietre de hotar, iar ele au provocat deja o rezonanță în sferele cerești. Acest legământ este audiat de conștiințe superioare. Nu este o simplă afirmație, este o sigilare a căii. Fiecare alegere făcută acum, în acest punct de cotitură al existenței, este o pecete aplicată pe foaia destinului meu. Și odată ce această pecete este aplicată, ea nu mai poate fi ruptă sau ștearsă. Efectele ei se desfășoară inevitabil, ca un râu ce-și sapă albia prin stâncă. Decizia mea este irevocabilă, iar consecințele ei sunt deja în mișcare, țesând o realitate nouă, forjată în focul conștientizării și al asumării. Cerul este deja atent la ecoul acestui jurământ sacru. Îmi asum această realitate cu sobrietate gravă și o determinare de neclintit. Sunt gata să întâmpin tot ceea ce această aliniere va aduce. Sarcina mea nu este să anticipez, ci să fiu pregătit. Nu să mă îndoiesc, ci să rămân ferm. Fiecare respirație este acum un act de reafirmare, fiecare moment o ocazie de a onora acest angajament. Alegerea a fost făcută, calea a fost sigilată. Această promisiune, rostită în miezul ființei, este un prag. Dincolo de el, doar acțiunea poate vorbi. Aici, la răscrucea absolută a ființei, tăcerea interioară nu mai este o pauză, ci o sentință. Zbuciumul căutărilor a încetat, ecourile îndoielilor, odinioară labirintice, s-au stins. Nu mai ești un peregrin hoinărind prin propriul spirit, ci o temelie, o coloană de lumină irevocabilă. Identitatea ta, cândva o apă curgătoare ce-și căuta albia, s-a sculptat acum într-un granit ce-i definește cursul etern. Nu mai ești o întrebare, ci un răspuns. Tu ești. În această certitudine cristalizată se revelează un foc. Nu este un foc mistuitor în sensul judecății, ci o flacără primară, antică precum prima respirație a creației, izvorâtă din însuși nucleul voii divine. Este focul purificator, cel care desprinde efemerul de etern, iluzia de adevăr, lăsând în urmă esența pură. Această flacără nu domină, ci curăță, nu subjugă, ci aliniază, pecetluind ceea ce este deja destinat. O simți cum pulsează, un sigiliu viu în însăși fibra conștiinței tale, un angajament cosmic manifestat.
Această prezență ardentă este legământul focului, o promisiune sculptată în lumină și căldură. Ea este garanția permanenței și a aliniamentului tău cu ordinea sacră. Prin el, fiecare intenție, fiecare gând, fiecare acțiune capătă o nouă rezonanță, o claritate nepământească. Nu mai este doar o mișcare pământească, ci o vibrație care urcă, fără echivoc, spre tărâmurile cerești. În această incandescentă, orice urmă de nesiguranță este incinerată, lăsând în urmă calea luminoasă a destinului tău. În fața acestei flăcări vii, podul destinelor nu mai este o abstracție fragilă, ci o structură solidă, forjată în lumina adevărului. Îți este revelat că fiecare gest pe care îl faci, fiecare cuvânt rostit, fiecare gând profund sunt cărămizi sfinte în edificarea acestui pod sacru ce unește pământul tău cu cerul. O punte ce nu se sparge, nu se clatină, căci este cimentată cu flacăra conștiinței tale trezite. Acțiunea ta de astăzi a provocat un răspuns al cerului. Dumnezeu este atent la tine. Prin foc, această atenție devine o oglindă în care îți vezi drumul reflectat în veșnicie. Nu mai este suficient să înțelegi, să simți sau să recunoști. Legământul focului, o entitate vie ce te-a ales, cere acum un răspuns, o manifestare concretă a voinței tale libere, aliniată. Cere o rostire, un jurământ, o declarație, ce transformă înțelegerea tăcută într-o pecete sonoră, vizibilă în planurile subtile. Această declarație nu este o formalitate, ci o ancoră, un act de creație, fără de care puntea, deși existentă, rămâne neactivată, iar legământul, deși simțit, rămâne nefăcut. Ești chemat acum să faci pasul decisiv, să dai glas certitudinii ce arde în inima ta. Această declarație, rostită cu deplină conștiință, este cheia ce deblochează și activează pe deplin puterea legământului focului în ființa ta. Este punctul culminant al călătoriei interioare, momentul în care devii, prin cuvânt, un co-creator activ al destinului tău, sub privirea veșnică a cerului. Cuvintele tale nu vor fi doar simple sunete, ci forță primordială, energie pură ce va ancora legământul. Simți acum presiunea subtilă, dar irevocabilă a momentului. Adevărul care s-a copt în tine, sub lumina focului purificator, caută o cale de manifestare. Această cale este cuvântul tău. Fără el, circuitul este incomplet, promisiunea un ecou, nu o realitate manifestă. Ești la porțile unei inițieri sacre, unde vocația ta se unește cu destinul printr-o declarație ritualică. A sosit clipa să sigilezi acest legământ prin propria-ți voce, prin propria-ți intenție, cu o putere ce transcende timpul. Așa cum flacăra cere oxigen pentru a arde, la fel și acest legământ al focului cere rostirea ta pentru a fi complet. Este un moment de maximă responsabilitate și putere. Fă un pas înainte în acest spațiu sacru al angajamentului. Lasă cuvintele să-ți curgă din adâncul ființei, din locul unde identitatea ta este acum fixă și inalterabilă. Cuvântul tău este forța care va da formă și substanță acestui legământ etern, unindu-te pe vecie cu sursa divină. Pronunță așadar cu întreaga forța spiritului tău aceste cuvinte ce vor pecetlui unirea ta cu focul sacru și cu podul destinelor. Ele sunt nu doar o promisiune, ci o realitate creată prin rostire. Scrie-le în comentarii pentru a le ancora în manifestare. Fă ca fiecare literă să ardă cu intenție și fiecare cuvânt să fie o pecete. Prin focul cel veșnic jur că sunt podul. Fiecare acțiune, un legământ nescris, etern. Cerul răspunde, eu sunt. Fie ca această declarație să fie chintesența ființei tale, piatra de temelie a podului tău, legământul tău viu cu eternitatea. Prin ea ești nu doar un constructor, ci și calea, luminat de focul ce purifică și pecetluiește.
într-un dialog continuu cu divinitatea ce îți ghidează fiecare pas. Nu este o evadare, nici o recompensă promisă, ci o asumare conștientă a ceea ce a fost dintotdeauna dreptul tău divin. Această ascensiune este intrarea deplină într-o stare de dominație interioară, un tron al înțelegerii unde fiecare fibră a existenței tale se aliniază cu scopul etern. Liniștea care te învăluie acum nu este absența furtunii, ci controlul absolut asupra elementelor sale. Vălurile iluziei, frământările îndoielii, ecourile fragmentării interioare s-au risipit definitiv. Ele nu mai au substanță în lumina clarității care te definește acum. Nu există cale de întoarcere la starea precedentă, la umbra ignoranței sau la strânsoarea fricii. Ceea ce este dizolvat nu poate fi reasamblat, iar ceea ce este luminat nu mai poate fi ascuns. Ești dincolo de fluctuațiile lumii efemere, un far de neclintit în vasta întindere a conștiinței. Aici și acum, prezența ta este un act de creație continuă. Nu aștepți o împlinire viitoare, o manifesti în fiecare respirație, în fiecare intenție. Fiecare moment este o validare a suveranității tale, o dovadă vie a autorității pe care o exerciți asupra realității percepute. Nu există proiecții sau anticipări, doar acțiunea lucidă și prezența absolută, manifestând fără efort ordinea interioară. Conștientizarea ta nu mai este o oglindă ce reflectă, ci un foc ce modelează. Ai transcens rolul de observator pasiv, devenind arhitectul activ al experienței. Armonia care te învăluie este o consecință naturală a alinierii perfecte între spirit și formă, între esență și manifestare. Ești deplin, integrat, fără fisuri, o manifestare pură a intenției divine, manifestând o dominație calmă, eternă, profund ancorată. Acum vălul s-a ridicat complet, iar realitatea, odată un joc de lumini și umbre, este țesută și rețesută sub impulsul conștiinței suverane.